So we're back just because I want to get that badge. That I don't know where it is right now. No, here, no, here, no, here. Okay, and there are 4 hours left, and yeah. So I might go quiet for this whole video, but I don't know because taur, 2 tauri. My brother is here. Well, not right now. He will be here. Vultur, 2 vulturi. So when he is, I'm gonna just go silent. I'm gonna just go silent right now, just because. Ea are copii. Morcovi. Un măgar, 2 măgari. Țânțari. Un armăsar, 2 armăsari. Hamsteri. Un hamster, 2 hamsteri. 2 hamsteri. Canari. Eu mănânc morcovii, nu cartofi. Vulturi. This is Tauri. easy. This is really easy. Măgari. Băiatul are hamster și cartofi, canari. Eu mănânc cartofi, nu. Nu, cartofi. Mănânc morcovi, nu, cartofi. I almost did that wrong. Okay, Alex. There is always an Alex. And Alexes are usually annoying. Oh god, there's 10 things here. Oh god. Lei. I thought of lei because that's the Romanian currency, and I honestly thought we were talking about currency, not the actual animal, because I'm dumb. Un urs, 2 urși. Un rechin, 2 rechini. Un lup, 2 lupi. Those are easy because you can look and see what the animal has is 2 times. Porci. Hey, that's how our math teacher calls us. Of course, she's joking, and I like it. But that's how she calls us sometimes. Un cocoș, 2 cocoși. Wasn't it a rooster, 2 roosters? I'm not gonna Un question. păianjen, 2 păianjeni. Boi. Boy? Oh. I thought it was saying boy, not boy. Gosh. 2 papagali vorbesc cu noi. Papagali. Păianjeni. Un bou, 2 boi. An ox, 2 oxen.
Un. Retin. Lei. Sa. Lupi. It's actually really easy. What's that face? You're creepy, Duolingo, really. Hehehe, Alex, I'm above you. There was literally an ad for the game in the game. Why, Duolingo? Why? Câini. Castraveți. Iepuri. Un iepure, doi iepuri. Iepuri. But I chose this, but it didn't. I hate you. Struguri. I hate you. Un rechin mănâncă doi pești. Un pui, doi pui. Eu am doi căței. Băiatul are castraveți și usturoi. Ei au cai. Un cățel, doi căței. Voi aveți pui și iepuri. Noi mâncăm struguri la prânz. Un usturoi, doi usturoi. Ei au câini. Cai. Un iepure, doi iepuri. Iepure. Iepuri. Boy who lived. Great. As for Harry Potter, like I love Harry Potter. And when I say I love Harry Potter, I mean I love Mese. Harry Potter. But when you get ads of it, when you don't want it, El are like, două sticle de maioneză. Bărbatul are două cepe pe masă. Femei are două gâște. O varză, două verze. O bufniță, două bufnițe. O plăcintă, două plăcinte. Bufnițe. Bufnițe. El mănâncă două supe cu o lingură. O masă, două mese. Are. Pe. Masă. O. Două. Sticle. easy.
That's really, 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 really annoying. Let's get how many are in this one. 7, okay. Better than 10. Banane. Eu am 2 insecte pe masă. I don't think that's something to be proud of. O pară, 2 pere. Prune. O caisă, 2 caise. Sunt insecte pe prune. Prune. O portocală, 2 portocale. O mandarină, 2 mandarine. O rață, 2 rațe. O albină, 2 albine. Bărbatul mănâncă rațe. O albină, albine. Sau mandarine. %90. Great. It's loading because I had an ad for shite. For shite that I don't need. Yeah. Now it's loading. And we wait. Loading. 1 second. We're waiting a little longer. And done. Okay. 899. And I think, yeah, I have stuff here. Pisici. Vaci. Steaks. O friptură, 2 fripturi. A steak, 2 steaks. I love steak. O lingură, 2 linguri. Okay, but steak is, Piersici. but steak is delicious. No one can tell me otherwise. Prăjituri. Cookies. And pork as well. It's delicious. Eu mănânc 2 prăjituri cu brânză. 2 prăjituri. Brânză. I honestly don't like stuff that has brânză in it. Like the white cheese. O găină, 2 găini. O dimineață, 2 dimineți. A morning, 2 mornings. O seară, 2 seri. O vacă, 2 vaci. Eu am 2 linguri de sare. O piersică, 2 piersici. O pisici.
2. Dimineți și 2. Seri. Easy. Cărți. El are 2 roșii. Zile. Farfurii. Cafele. Eu beau 2 cafele pe zi. Eu beau 2 cafele. Zile. Zile. Zi. Scrisori. Lămâi. O pâine, 2 pâini. O bere, 2 beri. El are 2 zile. 2 days of what? Of work? Of school? Of what? Eu mănânc 2 roșii. Bărbatul are farfurii. Carte. Cărți. Și. În. Bucătărie. Easy. Ouă. Vinuri. Păsări. Un vin, 2 vinuri. Prânzuri. Torturi. Deserturi. Un iaurt, 2 iaurturi. Maria mănâncă sandvișuri și bea apă. Noi mâncăm sandvișuri la prânz. I always wondered what the button would do when I pressed it by accident. Okay. Noi mâncăm sandvișuri la prânz. Oh, now she says it here. Okay. Eu beau sucuri de mere. O pasăre, 2 păsări. Fat, bea. Suc și mănâncă. Torturi. Nu mănânc desert. Nici torturi. Okay, you do not need to put nici deserturi, nici torturi. You can only say eu nu mănânc deserturi, nici torturi. You are wrong, Duolingo. Eu nu mănânc nici torturi. Torturi. Desert. Nici iaurturi.
more. Pahare. Mesaje. Ziare. Meniuri. Un frigider, două frigidere. Un cuțit, două cuțite. Noi suntem animale. Șnițele. El are două ceaiuri și o cafea. Un pahar, două pahare. Un mesaj, două mesaje. Noi citim ziare. Eu mănânc două șnițele. Un frigider. Eu am două cuțite. La bucătărie. Okay, last one for the plurals. Eu nu mănânc nici desertul, nici iaurturi. Eu mănânc două banane și două prune. Sunt beri și lămâi la bucătărie? Ei mănâncă două caise și două pere. El mănâncă două supe cu o lingură. That was it. This was so easy. Real easy. Like, way too easy. Okay, now adjectives. And then there are those are annoying sometimes. Coming from Romanian too, so yeah. Noi suntem slabi. We are Slenderman. Or we are skinny. You can say skinny. Sunt ușoare. They are easy. Eu nu sunt un băiat bun. I am not a good boy. Then what are you, a bad boy? I forgot to put good. I'm fucking dumb. Ele sunt încete. They are slow. I'm mad. Româna nu e o limbă ușoară. It really isn't. Romanian is not an easy language. It's actually not. Where there's two language. Româna. Good thing I checked. The Romanian language, right? That's Româna. okay. Is not an easy language.
Or you can just say Romanian is not an easy language, not the Romanian language is not an easy language, because you're repeating yourself language, and I do not like that. Noi suntem scunzi și grași. No, you're not. We are short and fat. Femeia este înaltă și puternică. The woman is tall and strong. She is. Voi sunteți rapizi, noi suntem înceți. You are fast. We are slow. Ele sunt scunde sau înalte? Are they short or tall? Băieți înalți și fete înalte. Tall boys and tall girls. Avem un bou gras și puternic. We have a fat and strong ox. Noi avem fete rapide și puternice. We have fast and strong girls. Două femei slabe și rapide. The one slender and fast. Okay. Ele sunt femei încete. They are slow women. Eu nu sunt un băiat bun. I am not a good boy. Două femei slabe și rapide. Two slender and fast women. Yeah. Okay, great. Does that mean I got the badge? I'm gonna check, but first let it load. Is it loading? Yep, it did load. Oh, oh god. Yes, it is. Great. So I got this badge. Wait, it is responding, darling. Don't know about you, but it is. No. Okay. Let's finish. Hello. Okay, it's really not responding. Just 1 second. Okay, fixed it. Ea nu e bogată. She is not rich. Ele sunt fete bogate. They are rich girls. Sunt scumpi. Are they expensive? Sunteți sărace. Are you poor? Well, that's rude to ask. Nu e frumos. Exactly, it is not nice. Un cal este scump și frumos. A horse is expensive and pleasure and beautiful. I don't like that word, honestly. Yeah, Nu sunt ieftini. they are not cheap. Schnitzel. Un elefant bătrân bea apă. An old elephant drinks water. Ești o fată deșteaptă. You are a smart girl. Thanks. Ea nu are o fată săracă. She does not have a poor girl. Okay? Femeia este frumoasă și tânără. The woman is gorgeous and young. Femei urâte și bărbați urâți. Ugly woman and ugly man. O vacă bătrână este urâtă. An old cow is ugly. Not really, darling. Not really. Femeia Tânără. tânără
Nu Nu, este e urât. urâtă. Two smart women are rich. Două Două femei femei. deștepte Deștepte. Sunt sunt bogate. That's actually really easy. Really easy. Okay, already have an hour. Oh gosh, is it that hard to do this? Gosh, can't believe it, honestly. Ei sunt calzi. They are warm. Yes, Am un frigider plin. I have a full refrigerator. It's effing empty. Mine is effing empty. Sunt prăjite. They are fried. Why is this word everywhere? Femei are un cartof proaspăt. The woman has a fresh potato. No, potato. Not potato. Cartofi. No. Potato. Cartof. Yes, but I read carrot because I'm dumb. Yeah. El este un băiat amar. He is a bitter boy. Sunt copți. Are they baked? Nu e prăjită. It is not fried. Sunt plini. They are full. Două mere fierte. Two Fierte. boiled apples. Nu sunt coapte. They are not Italian, I think it is. I'm not sure. Coapte. Baked. Ripe. Oh my. Nope. Ele nu sunt sărate. They are not salty. Tell that to salty crafter. Este un unt sărat. It is a salty butter. I like butter. Sunt goi seara. They are naked in the evening. Masa este plină plin de de fructe amare. amare. Easy. Aveți apă proaspătă. proaspătă. Easy. Real easy. Okay, 4 more to go. Great. Fata e mică. The girl is small. Shut up. Noi suntem mândri. We are proud. Yes, I am. Ele sunt feterele. They are bad girls. Yes, bad girl. Bad grill, Baba grill. Eu sunt Sorry. mândru. I am proud. Yes, I am. Ei sunt copii murdari. They are dirty children. Noi suntem grei. We are heavy. Voi aveți un mărud. You have a wet app. Cristian nu este un băiat curat. Christian is not a clean boy. Voi aveți supă acră. You have sour soup. Eu am un măr uscat. Tu ai un mărud. I have a dry apple. You have a wet apple. Tu nu ești un copil rău. You are not a bad child. Ai un ananas acru. Do you have a sour pineapple? Noi suntem uzi, voi sunteți uscați. We are wet. You are dry.
Ei sunt mici. mici. Wet and clean apples. Mereu unde și curate. Curate. Okay, 3 more to go. Eu am un frigider nou. I have a new refrigerator. Ei sunt largi. They are full. Wide, darling, not full. Full means El are o something pară more. nouă. He has a new pair. Eu am un castravete mare. I have a large cucumber. Noi avem un prânz englezesc. We have English lunch. Eu am o linguriță lungă. I have a long teaspoon. Eu beau un suc românesc. I drink a Romanian juice. Cină românească. Romanian dinner. Ziarul este atrăgător. The newspaper is attractive. Okay. Noi avem o masă largă și lungă. We have a long, no, Largă. a broad and long table. Noi suntem femei vii. We are living women. Ea nu mănâncă carne englezească. Oh no, they are not that. Oh my god, she does not eat English meat because it's not good. Gosh. What do I have with English meat, darling? Noi suntem fermecători sau atrăgători. Are we charming or attractive? Okay. Anna is a charming and attractive girl. Anna este o Fată. o fermecătoare Fermecătoare. și atrăgătoare. Atrăgătoare. This is so easy. English language is a living language. Limba engleză. este o E limbă vie. vie. Definitely, yeah. Just like how apples are alive, just how tables are alive, yes, definitely. Come on, girl. I'm gonna go insane with all these ads. Let's claim some stuff. My voice is fading away because today I had school. And yeah, I had to talk. Unfortunately, I think my app crashed. Just 1 second. Yep, it crashed. So wait, gonna try again. My voice is really fading away. Help, please. Gosh, darn it. Claim reward. You earned 7 crowns. Okay. Cool. Top 3 finishes. Well, right now I'm in top 3. Hopefully I will finish like that tomorrow. Cafeaua este dulce. The coffee is sweet. Noi avem 2 băieți dulci. We have 2 sweet boys. Femei abia apă rece. The one drinks cold water. Eu am un nou tare. I have a heartache. Femei are 2 mere moi. The one
has two soft apples. Eu am o ceapă iute. I have a spicy onion. Ana este o femeie eficace. Anna is effective, I think. Eficace. Yep. Effective woman. An effective. I'm dumb. I forgot Ei to sunt put an. bărbați, cum se cade. They are nice men. El este un bărbat moale. He is a soft man. Eu am un unt vechi. I have old butter. I don't see a or an. Ziarul vechi este subțire. The old newspaper is thin. Ea are o pâine subțire și veche. She has a thin and old loaf of bread. La bucătărie am mere reci. In the kitchen, I have cold apples. Băiatul are un ananas tare. The boy has a hard pineapple. Okay. She's an honest woman. Yeah, it's still female. Femeie. Honest. Cum se cade. No, cum se cade is nice. Like, Ana este o femeie eficace. yeah, it's no. Anna is an effective woman. Okay. Last one. Yep, start the challenge. Let's Ana continue. este o femeie eficace. Anna is an effective woman. Două femei slabe și rapide. Two slender and fast women. Eu nu sunt un băiat bun. I am not a good boy. Un câine gras încet. A fat dog is slow. E frumos. Easy. This was so easy. This is really easy. Okay, I hope you all enjoyed the video. Next time on Duolingo we'll do this tree. And yeah, I hope you have a nice day or night wherever you are in the world. Bye!